Cum pregătim substratul pentru răsaduri? Ce vase putem folosi? Cum tratăm semințele? Ce tehnică de semănat alegem? Ce probleme pot să apară? Și ce soiuri am ales pentru anul ăsta, la roșii, vinete și ardei? Despre toate acestea vorbim astăzi. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Vă salut, dragi prieteni grădinari mai mici, mai mari. Mă adresez grădinarilor care au o grădină și eventual un solar pentru familie. Da? Suprafețe mici pe care vrem să cultivăm câte ceva din fiecare pentru a avea legume sănătoase pentru familia noastră. Și pentru asta răspund în primul rând la o întrebare care a venit recent pe canal: în ce tăvi alveolare, câte celule ar trebui să aibă? Deci vorbim de tomate roșii, da? Ardei și vinete. Vă spun punctul meu de vedere. Dacă vreți să cultivați o suprafață mai mare cu o anumită legumă și automat vor fi mai multe fire, merită să le semănați într-o tavă alveolară. Așa cum este asta, de exemplu, de 104 celule, sunt tăvi chiar și cu mai multe celule. Bineînțeles, vom acoperi toată suprafața tăvii cu semințele din același soi sau hibrid, fiecare cum alege. Dar, dacă e să folosim tăvi, vreți neapărat să folosiți tăvi, se pot tăia în bucăți, pentru că au destulă stabilitate. Eu am tăiat chiar și în 6 bucăți o tavă din asta la un moment dat și putem obține așa niște tăvi mai micuțe în care să avem mai puține fire. Asta funcționează foarte bine și merită să o facem pentru ardei și vinete. Au rădăcinile mai sensibile și e de preferat, ca fiind începători, să le manevrați foarte ușor când va fi momentul repicării. Le scoateți pur și simplu din tavă și cu tot balotul de pământ le mutați într-un vas mai mare. Aici puteți vedea răsadul meu de vinete și răsadul de ardei capia, ureche de elefant. Le-am semănat la început de februarie pentru că vreau să le plantez în solar. Dar pentru afară nu e târziu nici acum, în prima, maxim a doua săptămână din martie. Asta în legătură cu tăvile alveolare. Deci e foarte bine să avem celule individuale pentru ardei și vinete. Sunt foarte ieftine, câțiva leuți. Puteți să comandați câteva cu foarte multe celule și câteva cu celule mari în care putem foarte bine să repicăm tomatele, 24, și să le folosiți mulți ani, pentru că dacă aveți grijă de ele nu se strică. Dar în același timp puteți să folosiți și paharele de unică folosință sau chiar și tăvi comune, așa cum am semănat eu acum câțiva ani și vă pun aici imagine să vedeți ce ardei frumoși s-au făcut. În privința tomatelor, nu e așa o problemă mare. Și vă mai spun ceva. Este o observație pe care am făcut-o de-a lungul timpului și anul ăsta chiar m-am decis să fac în felul următor. Pentru că eu semăn multe soiuri, nu mă pot abține. E un defect profesional, să zicem așa. Ideea e următoarea. Cel mai bine este ca fiecare soi să fie semănat individual. V-am arătat la vinete ce am pățit, pentru că am pus vinete hibrid și vinete soi în aceeași tavă, atât de diferit au răsărit. Bineînțeles, hibridul foarte repede și aliniat, așa cum vedeți, foarte frumos, semințele de soiuri încă mai răsar. La fel și la roșii se întâmplă. Nu toate germinează la fel. Sper ca măcar cele dintr-un soi să germineze în același timp, dar vom vedea. Ideea este că pentru a le putea deosebi mai ușor, pentru a le putea lua individual fiecare celulă în parte din zona în care le pun la germinat, care are o temperatură mai mare, undeva între 22-25 de grade, cam așa ajunge la mine temperatura, ceea ce este foarte bine pentru germinare. Deci pe măsură ce răsar, le iau și le duc la lumină. Separat fiecare soi. De asta am hotărât să fie în fiecare pahar câte un soi și după ce se dezvoltă și ajung la nivelul la care vor trebui repicate, atunci le voi pune poate în pahare individuale, poate într-o tavă cu 24 de celule, ar fi ideal. Și o să vă arăt și cum arată roșiile în momentul în care putem să le repicăm.
imediat. Iată, au 2 frunzulițe adevărate deja și uitați aici o problemă, adică puteți să vedeți o diferență, astea sunt mult mai înalte, puțin alungite, astea mai puțin. Ce s-a întâmplat? Am semănat în această tavă mai multe soiuri, da? Fiecare etichetă din asta îmi spune ce soi avem. Aici este un hibrid pe care îl testez, l-am luat de la târg de la Indagra, e un hibrid bulgăresc care spun ei că este timpuriu și vreau să văd dacă e așa și ce gustare. Ideea este că, hibrid fiind, a răsărit mult mai repede, astea nici nu mișcau și atunci le-am mai lăsat acolo la căldură ca să apară și celelalte soiuri. Și ce s-a întâmplat cu ele? S-au alungit în căutarea luminii. După ce au răsărit și astea cam a doua, a treia zi, le-am scos pe toate la lumină, automat, toată tava și de asta au apărut aceste diferențe. Acum, să o luăm cu semănatul. Cel mai bine pentru semănat este să folosim substrat special, turbă specială pentru semănat, despre care știm sigur că nu are semințe de buruieni, e liberă de boli și de dăunători și asigură și nutrienții necesari, cel puțin pentru prima parte de dezvoltare a plântuțelor. Și mai punem și perlit, cam 10%. Acesta este o rocă vulcanică expandată, care are calitatea de a menține umiditatea solului și îl menține afânat. Turba de obicei se cam compactează. Dacă adăugăm perlitul, pământul va fi mult mai bun și mai potrivit pentru plante și nu se va compacta atât de tare, va menține umiditatea mult mai bine, care este absolut necesară semințelor să germineze și plântuțelor să crească. Apoi adăugăm apă și la fel amestecăm foarte, foarte bine ca să se uniformizeze. Uitați cam cum e umiditatea. Deci pământul este umed, se formează un fel de bulgăre, dar se descompune, se desface foarte ușor. Și acum umplem paharele. Trebuie să fim atenți că ne înșală turba, că dacă nu îl presăm puțin pe fundul paharului, s-ar putea ca acolo să fie un mare gol și rădăcinile să nu se simtă foarte bine când ajung în zona aceea. Deci prima jumătate o presez un pic, după aceea umplu aproape până sus. Dacă vreți să puneți în tava alveolară, ce vreau să vă arăt? Vă arăt aici pe un colț. Presați și apoi trebuie puțin așezat pământul în celulă, că altfel stă prea pufos. Da? Și mai îndreptăm o dată, completând. Se poate face așa, cu degetul, sau dacă aveți 2 tăvi identice, veniți cu o tavă goală, nu cu asta cum am eu, și presați un pic cu ea celulele de dedesubt și se vor forma niște găurele numai bune de pus semințele în ele. Apropo de semințe, vreau să vă atrag atenția asupra unui aspect foarte important. Există semințe de soiuri sau hibrizi ambalate și comercializate de firme profesioniste. Semințe pentru care avem garanția că sunt libere de boli, de virusuri și de alte probleme. Și există semințe pe care le recoltăm noi sau le cumpărăm de la diversi colecționari amatori sau facem schimburi cu alți grădinari. Pentru aceste semințe nu avem garanția că sunt curate și e foarte bine să le facem un tratament minimal, atâta cât putem, ca să ne asigurăm că vom avea plante sănătoase. Vă voi arăta în continuare ce tratamente aplic eu la semințele de tomate, de ardei și de vinete. La tomate le fac un tratament termic umed în felul următor. Fiecare tip de sămânță are un cod, un număr. Pun numărul pe pliculețul cu semințe și în interiorul unui pachetel pe care îl formez dintr-o lavetă pe care pun semințele și pun și o etichetă cu codul, cu numărul, ca să nu le încurc.
strâng foarte bine laveta și o leg cu o sârmuliță și în felul acesta mă asigur că semințele nu se vor încurca cu celelalte. Trebuie să le tratez pe toate odată pentru că e o procedură de durată și nu pot să fac asta pentru fiecare în parte. Deci, fiecare soi va fi într-un pachetel. Aceste pachetele le introduc într-un termos. În termos pun apă la 53 de grade, mă asigur că se uniformizează temperatura și în final, înainte de închiderea termosului, are fix 53 de grade și apoi pun capacul. Timp de o oră, semințele vor sta în acest mediu. După aceea le scot, le răcesc, le desfac rând pe rând și le las să se zvânte. Răsadurile pe care le-ați văzut gata de repicat vor fi plantate foarte devreme în solar, iar astăzi semăn tot pentru solar, pentru a planta ceva mai târziu și pentru a recolta în perioada a doua a verii și când avem nevoie de ele pentru conserve. Și să vă arăt și ce semințe am. Astea sunt recoltate de mine, cele care mi-au plăcut cel mai mult și vreau să le mai încerc o dată și anul ăsta. Amana Orange și Uriașe de Neamț. Cele pe care le știu deja, Artisan Green Tiger, Sweet Marmande, sunt niște semințe recoltate de mine de la niște roșii cumpărate, care mi-au plăcut foarte mult. Le-am semănat și anul trecut și s-au făcut exact ca cele cumpărate. Deci vreau să văd în continuare dacă e vorba de un soi sau ce am aici. Am aici o serie de semințe de la Răzvan Pahonțu. Roșie de Deva, Mar de Porumbacu, Uriașa de Sălaj, Aurora este un soi de la stațiunea Vidra, Buzău 1600 e un soi de la stațiunea de la Buzău și roșia pară pe care el o laudă foarte mult și am văzut imagini deosebite, vreau să văd dacă e mai bună decât inimă de albenga. Iar aici am 3 soiuri bulgărești care îmi sunt printre preferate, Gigantul Roșu, Rozov Blian și Fantezie. Nu renunț la ele niciodată. Cam asta. Mult mai puține anul ăsta, cel puțin în solar, cred că deja este diversitate destul de mare. Poate pare puțin complicat, pentru că sunt foarte multe soiuri, dar cam asta e procedura și prefer să fac un tratament serios ca să fiu sigură că le și tratez și le și stimulez în același timp. De ce fac acum? Este să fac un al doilea tratament cu oțet de lemn. V-am arătat și la ardei, dar vă arăt și aici odată. Oțetul de lemn are calitatea de a dezinfecta semințele și de a le stimula germinarea. Odată umezite și apoi uscate și iar umezite și iar uscate, ce se întâmplă cu semințele? Sunt stresate. Prin stresul ăsta pe care îl provocăm, le și stimulăm să germineze ca să își facă rolul lor esențial pe lumea asta, să producă urmași. Am pus aici 1 litru de apă, oțetul de lemn, mamă ce miroase a fum, nu mai e prea mult și trebuie să-l scot așa în capac, ca să iau aici 10 ml, 10 ml la 1 litru de apă și acum câte puțin în fiecare recipient și le las așa timp de 2 ore. Pasul următor este să strecurăm aceste semințe tratate, oțetul de lemn îl recuperăm, le clătim cu apă, le voi pune aici să se scurgă bine, să se usuce puțin ca să le pot semăna. Haideți să vedem cum semănăm. Eu folosesc metoda creionului pe care am văzut-o pe canalul Grădina lui Dan. Mi se pare foarte practică și semănăm exact unde ne trebuie și foarte repede, mai ales când avem foarte multe semințe de semănat. Ele trebuie să fie destul de bine zvântate, sper să funcționeze, dar la semințele pe care le luăm direct din plic, metoda funcționează perfect. Iată cum procedăm, umezim puțin radiera. Am nevoie de 15 semințe și le voi lua pur și simplu cu radiera creionului și le voi așeza
pe substrat și voi adânci cam 1 centimetru. Le pun cam la 2 cm distanță ca să aibă loc. Semințele se pot așeza și cu mâna, nu-i nevoie să folosiți metoda asta. Am pus câteva în plus față de câte am nevoie, pentru că nu sunt sigură că vor răsări toate. Și acum le acopăr ușor cu substratul pe care îl avem aici în jur. E gata. Așa procedăm cu toate. Ce urmează este să pun o etichetă. Red Giant are numărul 56. Ăsta se lipește foarte bine. Este scotch din ăsta pentru construcții. Udăm bine. Punem în cap o punguliță. Eu am pungulițele astea cu elastic, care sunt foarte practice, dar se pot pune și pungi simple, individual, sau o suprafață mai mare, o peliculă mai mare peste toate ghivecele astea mai mărunțele. O să vă arăt la final, după ce termin de semănat. Cel mai bine este să lucrați cu un singur soi pe masă. Încă de anul trecut vă spuneam că cel mai bine ne orientăm pentru plantarea răsadurilor afară sau în solar, în funcție de temperatura solului. Găsiți videoclipul aici sus, în dreapta ecranului. Tomatele au nevoie de 12 grade în sol și, bineînțeles, să nu mai cadă bruma, să nu mai vină înghețul. Și asta se întâmplă undeva între 15 aprilie și 1 iunie, aproape în zona muntoasă. Deci mai repede la sud și mult mai târziu în zona rece a țării. Trebuie să calculăm fiecare când este momentul optim să începem să semănăm, ținând cont că, teoretic, tomatele au nevoie de 6-8 săptămâni de la răsărire până la plantarea în sol. Iată paharele, le-am așezat pe toate într-o tăviță, e o caserolă de la carne. Deci umezim bine toată suprafața paharelor și acoperim vasul cu o folie transparentă. Eu folosesc aceste plicuri speciale pentru hârtie. Sunt suficient de grele ca să stea să adere pe margine și în același timp să asigure un efect de seră în interior. Ca să aerisesc e foarte simplu, ridic plicurile și las pământul să respire în fiecare zi și le urmăresc îndeaproape până în momentul în care încep să apară primele plântuțe. Imediat ce au răsărit măcar jumătate din ele, le scot din zona încălzită și le pun la lumină. După unii specialiști, temperatura optimă de germinare la tomate este între 20 și 30 de grade. Eu reușesc să le asigur undeva între 22 și 25 și răsar în 4-5 zile. Semințele de ardei și de vinete, fiind toate cumpărate, le-am tratat doar cu oțetul de lemn, realizând astfel un tratament suplimentar, o ușoară umectare și stimularea germinației. La semănat folosesc tot metoda cu farfuria și creionul, luând fiecare sămânță în parte, așezând-o într-o celulă la adâncimea de aproximativ 1 cm. Dacă aveți suficiente semințe, puteți pune pentru siguranță câte 2 semințe în fiecare celulă, urmând ca ulterior să eliminați una din plante prin tăiere. Trag ușor cu degetul turba peste semințe și apoi umezesc bine cu pulverizatorul substratul de deasupra pentru a fi sigură că semințele au umiditatea necesară pentru a germina. Apoi acopăr tava cu o folie, așa cum am procedat și la roșii, și o duc la căldură. Temperatura optimă de germinare la ardei este undeva între 25 și 30 de grade Celsius. Cam așa arată ardeii care au răsărit. După cum se vede, nu au răsărit toți și de aceea metoda pe care vă arăt în continuare este mai bine să o aplicăm, mai ales când avem de semănat foarte puține semințe. Este o metodă din bătrâni cu care mergem la sigur. Am ținut aici pe fereastră la bucătărie, în această farfurioară, o lavetă care am avut grijă să fie umedă mereu și pe care am așezat semințele de ardei. Ardeiul capia, ureche de elefant, care era un pic mai vechi, depășise cu un an termenul de garanție și am vrut să văd dacă germinează aceste semințe. A trecut ceva timp de când le-am pus la germinat și iată că au apărut multe semințe viabile.
le voi lua pe fiecare în parte și le voi semăna. Cam așa se prezintă situația. Acestea au germinat, acestea deocamdată nu. Acum, fac găuri la 1 centimetru adâncime și acum o să iau cu penseta cele mai frumoase semințe cu cea mai lungă rădăcinuță și o voi așeza în gaură. Asta este metoda prin care putem să grăbim germinarea și să mergem la sigur cu semănatul. Adică știm că toate semințele pe care le punem aici în tăviță se vor transforma în niște plante minunate. Iar acum iau niște turbă, presar deasupra și o întind uniform, astfel încât toate semințele să fie acoperite. Atât ardeii cât și vinetele sunt foarte pretențioase la căldură. Temperatura solului trebuie să fie de cel puțin 15 grade în momentul plantării, iar perioada de răsad este de 10-12 săptămâni, până când răsadurile pot fi plantate în sol. Umezim bine suprafața, acoperim cu folie și la căldurică cu ea. Ce ardei am semănat? 3 soiuri de capia bulgărești, ureche de elefant și California, un ardei gras, aceștia vor fi în solar. O parte din răsaduri de capia plus ardei iuți Christmas Bell, Iancu F1, gogoșarul Traian F1 și un soi vechi pe care l-am primit vor avea loc în grădină, adică sub cerul liber. Și vinetele, un hibrid Cana F1, vinete verzi bulgărești de la Grosel White Egg și aceste vinete care se pare că nu fac semințe. Abia aștept să o văd și pe asta. La vinete respectăm aceeași tehnică. În imagini aveți acum cum am semănat vinetele hibrid Cana F1 direct din plic, pentru că sunt și tratate și au o răsărire foarte uniformă. În schimb, la vinetele soiuri, vinetele verzi bulgărești, răsărirea a fost totuși destul de slabă și neuniformă. De aceea, varianta cu pregerminarea mai multor semințe ne asigură o răsărire mai bună și vom fi mai eficienți. Ca să reușim să facem răsaduri frumoase e nevoie de foarte multă răbdare, în primul rând, dar și să oferim răsadurilor anumite condiții. 3 cele mai importante condiții le găsiți aici în videoclipul care apare pe ecran. Dați click acolo și aflați care sunt aceste detalii foarte importante care ne pot asigura succesul în grădină în fiecare an. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate!